Hai să o spunem pe șleau. În ultima vreme, internetul a devenit o găleată curat. Este o groapă de gunoi a advertiserilor care vor neapărat să-și bage reclama în fața ta pentru 2 cenți. Pentru că atât probabil câștigă dacă tu dai click, nu dacă o ignori. Mii, zeci de mii, sute de mii, milioane de reclame îți apar în fața ta în fiecare zi. Și nu le observi pentru că ai învățat deja să le filtrezi. Hai să spun cum am scăpat eu în mare parte de problema asta și care sunt soluțiile cele mai simple pe care poți să le folosești ca să îți pui cumva o perdea în fața valului ăsta de prostii. Ca să nu mai vorbesc urât, că poate mă cenzurează și YouTube. Nu mi-am propus să încep fiecare clip atât de dur, însă situația asta cred că o simți și tu. Atunci când vrei să citești o știre chiar de pe un site din afară. Că nu e vorba doar de trusturile de presă de la noi sau de site-urile independente. E vorba de toată presa, în special cea scrisă, din toată lumea asta. Am mai avut discuția asta acum câteva luni de zile și mulți dintre voi ați propus anumite soluții în secțiunea de comentarii. La fel cum te rog să faci și acum, dacă ai o variantă mai bună decât cea pe care am găsit-o eu. Ce o să spun acum, și pentru asta cred că merită un like acest video, este soluția cea mai simplă pe care am găsit-o și pe care o poate folosi absolut oricine să scape de problemele astea. Atunci când deschizi un site, eu folosesc de exemplu feed-ul de la Google, cel de news, pe care mi l-am setat să vină pe partea de tehnologie, ca să am foarte multe subiecte, desigur, pentru Curiosity, pe care apropo și sâmbătă asta îl facem tot live, tot în varianta anterioară în care să răspundem la aproape toate întrebările, cred eu. Așadar, când deschizi un site, arată cam așa. Cam asta este și durata de deschidere. Durează câteva secunde până când se încarcă toate motoarele respective de livrat reclame, că nu e vorba despre informație, că oricum articolele au devenit o chestie foarte micuță acolo, 10 paragrafe maxim, care este împărțită de 10 reclame. Și chestia asta nu-mi convine, pentru că una este să ai acces la informație gratuit, și înțeleg că și oamenii trebuie să mănânce ceva, trebuie să-și plătească chiria, trebuie să-și bage benzină în mașină sau curent electric, trebuie să ajungă la birou, să-și dea copiii la școală și așa mai departe. Problema este că nu asta e rezolvarea. Am ajuns să credem că am putea să rezolvăm treaba asta prin reclame. Nu reclamele sunt rezolvarea. Și am ajuns să cred și eu același lucru, că cea mai bună variantă de a monetiza chestia asta este să fii susținut de către public. Așa cum face Recorder, așa cum avem și noi secțiunea de membri pe bucnici.ro, așa cum fac multe alte site-uri de altfel care îți cer un abonament lunar sau săptămânal ca să poți să citești toate articolele lor și care funcționează. Și din nou înțeleg necesitatea asta. Problema e că atunci când vorbești de un trust de presă și de o publicație atât de mare care e deținută probabil de un trust de presă pe lângă alte câteva zeci sau sute, banii ăia nu mai intră în buzunarul celor care fac articolele respective și care au neapărat nevoie de ei, ci intră în banii șefilor. Sunt dividendele care se plătesc la final de an, sunt acțiunile care cresc în fiecare an pentru că acea publicație trebuie să fie mai mare, mai somptuoasă, să acopere cât mai multe știri, cât mai multe lucruri. Pe de altă parte să mai ia și niște bani de la politicieni, plus încă câteva milioane sau zeci de milioane odată la 4-5 ani de zile pentru că sunt alegeri. Așadar, cea mai simplă variantă pe care am găsit-o pentru Android este următoarea. Atunci când vrei să citești un articol, cum fac eu de exemplu, am feed-ul de Google în partea stângă, o să îmi aleg articolul pe care vreau să-l citesc și dacă dau click pe el și îl deschid în Chrome, în browserul intuitiv de Android, aici pe Mashable să zicem că am partea de privacy și de cookies. Reject all, pentru că nu mă interesează să le dau datele lor. Să zicem că ăsta e un articol cât de cât curat. Ai partea de deal-uri care se duce către Best Buy în cazul de față, de ce reclamă așa, am un advertisement de la Google, mai am încă deal-urile de la Mashable și gata, s-a terminat articolul după încă o reclamă de la Google. Și ăsta este un caz fericit, da? Android Police, ia să vedem, The Verge, poate stă mai bine, Privacy Notice, ok, Accept, n-am ce să-i fac, după aia trebuie să închid asta cu Subscribe și după aia am reclamele clasice de la Google, măcar aici sunt 2 paragrafe și o reclamă. Dar hai să vedem cum arată totuși o știre din România, că n-am mai intrat de mult pe un site din România. Bine, fie, de acord. Am reclame aici, am reclamă aici, am reclama asta care mă agasează și pe care trebuie să o închid cu X-ul ăla, apropo, minuscul. Am reușit de data asta, pot să o și ascund. Mai am reclamă aici cu emisiunile, reclamă cu Adidas, reclamă cu emisiunea nu știu care, iar reclamă cu Adidas și am ajuns la 2 rânduri, nici măcar titlu și după aia încă o reclamă. Aici, ok, mai am încă o reclamă, dar încă un anunț. Pac, ia uite, reclamă aici, încă o reclamă peste, 2 rânduri, încă o reclamă și unde e articolul? Aici.
încă o poză, iar o dita mai reclamă, iar reclamă, iar reclamă. Cam așa arată. Dacă vrei să citești ceva, ți-ai pierdut și interesul și ideea din momentul în care deschizi site-ul. Acum, cea mai simplă variantă pentru Android este Brave Browser. Te duci în Google Store, cauți Brave, îi dai install, la mine este instalat, open și aici o să deschizi același site. Pe prima pagină, da? În afară de opțiunea de translate, pentru că eu am telefonul în limba engleză, nu am nimic. Da? Dau click aici și o să văd articolul cu niște spații aferente, că nu am reușit să le scoată pe toate, că unele sunt din sistem și pot să citesc liniștit articolul. Până la capăt, atenție! Da, ca să văd video, desigur trebuie să dezactivez software-ul de blocare a reclamelor, nu mă interesează. Acum, ca să faci treaba asta, fără să setezi Brave Browser, de exemplu, ca browser principal, te duci aici, îi dai share la articol și îl deschizi în Brave. Totul este mult mai simplu. Și la fel poți să citești complet articolul de pe orice site cu reclamele blocate. Pentru că asta face Brave inițial, asta a făcut de la început, a blocat reclamele peste tot. Acum mai sunt și alte variante pe care ți le recomandă probabil și alții. Este Firefox-ul cu pluginul de uBlock Origin. Dacă nu ești atât de tehnic, deși nu este o chestie foarte complicată, poți să instalezi Firefox-ul, așa, îi dai open, iar aici o să cauți uBlock Origin. Da, pentru că nu sunt logat, nu mă duc în Chrome Web Store, mă duc pe ublockorigin.com și dau get uBlock Origin și mi l-a instalat. Eu l-am aici pentru add-on-uri. Firefox este unul dintre puținele browsere care suportă uBlock Origin pe mobil. Și la fel și articolele pe care le ai în feed-ul normal poți să le dai share și să le deschizi automat cu Firefox. Uite aici. Și la fel, se deschide foarte repede, fără reclame, fără bătaie de cap. Reject all. Firefox-ul mai permite însă afișarea bannerului normal cu cookie-uri și cu GDPR. Asta este varianta pe mobil. Și acum orice altă variantă ai folosit pe mobil, să te conectezi la DNS-uri externe, să încerci AdGuard-ul, de exemplu, care este iarăși o aplicație foarte bună care face treaba asta, înseamnă ca tot traficul tău pe care îl creezi pe acel telefon să-l poți da unui third party, cum ar fi de exemplu AdGuard, care să citească absolut tot traficul de pe telefonul tău. Și nu știu cât de criptat este în varianta gratuită, de exemplu, deși, dacă nu mă înșel, e doar un trial version, că după aia este 2,5 euro pe lună. Varianta cea mai bună este, într-adevăr, să-ți instalezi tu AdGuard-ul ca și aplicație pe routerul de acasă, să-ți creezi propriul tău DNS pe care să-l spui pe telefon, dar deja e chestie un pic mai complicată și necesită ori un router mai deștept, ori un PC auxiliar pe care să-l ai pornit tot timpul acasă. O să încerci și varianta aia și probabil o să o folosesc destul de puțin pentru că trebuie să le configurez telefonul și altor prieteni sau cunoscuți sau familiei pe care o să vreau să-i lase să folosească serverul meu. Mai degrabă le spun să instaleze Brave Browser și atunci e mai simplu. În Brave nu sunt logat, în Firefox nu sunt logat, oricum site-urile de știri, informațiile pe care le citesc acolo, le citesc acum și o să le uit mâine sau poimâine sau eventual după ce le-am prezentat în Curiosity, pentru că nu mă mai interesează. Sunt știri, sunt chestii perisabile care expiră în maxim o săptămână. Acum, pe laptop sau pe desktop, varianta pe care o folosesc este la fel de simplă. Tot uBlock Origin se numește și este un plugin care este dezvoltat de către comunitate, este open source. O să găsești toate informațiile despre el dacă îl cauți. Îl găsești, bineînțeles, în Web Store, pentru că nu e o chestie pe care Google poate să o scoată atât de ușor, sau te informezi eventual de pe ublockorigin.com. Eu l-am instalat aici și arată cam așa. Bine, tot ce trebuie să faci, trebuie să-l cauți pe internet, dai get uBlock Origin și dai add from Chrome. Ce vezi aici este faptul că acest uBlock Origin nu se înțelege cu YouTube. Instalarea lui este simplă și o să-ți apară aici în bară și fără uBlock Origin, de exemplu, hai să vedem ce înseamnă un website. Bine, deja știe că ăsta trebuie să-l blocheze, îi dau refresh și îl încarc fără uBlock Origin. Vrea să-mi arate notificări, nu mă interesează, de acord, gestionați opțiunile. Nici măcar nu mi-afișează toate chestiile pentru că se încarcă prea greu din cauza reclamelor. Am reclame peste tot, în toate părțile. Dacă deschid un articol, uite, știu cât ia să se închidă, să se deschidă. Mai am și aici reclamă care se mișcă, am reclame peste tot. 3 reclame înainte să ajung la primul paragraf de text, la titlul practic. După aia vine a 4-a reclamă, a 5-a, primul paragraf, poză, reclamă, paragraf, poză, reclamă, paragraf, reclamă, paragraf, reclamă. Aici sunt mai mici că am un desktop mai mare. Uite cum arată site-ul cu
cu uBlock Origin. Da, ok, nu mă interesează. La fel ca și pe mobil, este cea mai bună variantă pe care am găsit-o până acum. Acum știu că te deranjează foarte mult și reclamele unskippable de pe YouTube. Există variante pentru asta, dar s-ar putea să vezi, să ai o experiență foarte nasoală, așa cum am discutat în clipurile anterioare, îți las un link mai jos în descriere, prin faptul că YouTube o să-ți blocheze vizionarea. O să ți le încarce foarte greu, se vor vedea ori la rezoluție foarte proastă, ori va trebui să vezi mai multe reclame decât de obicei dacă folosești acele plugin-uri. Și faptul că acele plugin-uri încetează să funcționeze după o anumită vreme, săptămâni sau luni, este iarăși o problemă pe care YouTube vrea să o rezolve. Într-adevăr, din reclamă se fac bani pe YouTube, dar face și YouTube și face și creatorul de conținut. Așa că singura chestie pe care te rog este nu neapărat față de noi, ci față și de ceilalți creatori de conținut, pentru că știu că stai destul de mult pe YouTube, pentru că de-aia te uiți la acest video, nu închide reclamele de pe YouTube. Atunci când se deschide pagina mea de YouTube, după cum vezi, adblockerul este oprit. Pe această pagină voi permite reclamele. Și asta pentru că am YouTube Premium. Și mi se pare cea mai bună variantă YouTube Premium, deși în momentul de față costă, mi se pare, 50 de lei pe lună, dar poți să-l împarți, cred că, cu 3 oameni. Fiecare cu adresa lui de mail. Nu trebuie să le dai acces la contul tău. Nu, sunt 5 oameni. Da, poți să folosești 5 oameni, că l-am pe fratele meu, o am pe soție, mama și cu tata, care se folosesc YouTube Premium în acest moment, fără niciun fel de probleme. Li se încarcă mai repede toate informațiile, nu mai au reclamele agasante și se pot bucura de experiență. Dacă vor să asculte un podcast de 3 ore, o pot face lejer, fără reclame. Și mi se pare că e varianta cea mai bună ca să câștigăm ceva bani și noi, creatorii de conținut. Și nu o să fiu parșiv acum să spun că nu se fac bani din YouTube. Dacă ai foarte multe view-uri, dacă ai 10 de milioane de view-uri pe lună, într-adevăr faci foarte mulți bani. Sau relativ foarte mulți, depinde acum ce înseamnă foarte mulți pentru tine. Depinde ce cheltuieli ai, că dacă ai foarte mulți oameni în spate care îți lucrează pe contentul respectiv și plătești mult bani pentru fiecare clip, s-ar putea să nu scoți niciun ban, ba chiar să dai din buzunar. Așadar, astea sunt variantele pe care le folosim și noi. Și probabil ați văzut iconița și logo aici și în momentul în care facem Curiosity, pentru că ne-ar fi aproape imposibil să arătăm ceva pe ecran fără să fie plin de reclame și să ne ia un minut la fiecare articol să scăpăm de ele. Acestea fiind spuse, sper să te ajute și pe tine acest material, să fie un pic mai simplu de navigat pe internet și de învățat informații folositoare, pentru că nu cred că vom avea o rezolvare reală, suficient de rapidă ca să mai prindem și noi a acestei probleme. Reclamele nu o să plece nicăieri. Nu o să se schimbe modul de afișare și mi-e teamă că în curând o să vedem reclame și mai multe, mai prost gestionate pentru articole aproape inutile, generate în mare parte cu inteligența artificială. De aceea o să apreciez mai mult când citești un text sau te uiți la un video care este un talking head de om normal, care știe să se și strâmbe, să se enerveze, așa cum nu prea o face un AI în momentul de față. Dacă ți-a plăcut videoul ăsta și ți-a fost util, dă-i un like, dă-i un share ca să-l vadă și un prieten, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine!